este că majoritatea antreprenorilor cred că trebuie să fie omniprezenți pe social media sau să cheltuie o avere pe reclame ca să atragă clienți. Știu asta pentru că am învățat cea mai importantă lecție pe pielea mea și e lecția care mi-a schimbat complet modul în care văd marketingul. Îți mai aduce aminte de ce ți-am zis la început? Că oamenii nu cumpără produse sau oferte, ci cumpără versiunea de om care vor ei să devină? Ei bine, asta se aplică și la conținutul pe care îl creezi și totodată și la reclamele pe care le rulezi. Dar majoritatea oamenilor trăiesc cu impresia că trebuie să posteze de 5 ori pe zi sau că trebuie să urmeze ultimul trend de pe TikTok sau că trebuie să fie autentici și să-și spele rufele în public sau că trebuie să creeze conținut viral, în loc să se axeze pe ceea ce vor oamenii. Și se epuizează încercând să țină pasul cu lucruri care nu au nicio treabă cu nevoile cumpărătorilor. După care, bineînțeles, se întreabă de ce nimeni nu cumpără sau bagă bani în reclame care sună bine, dar nu convertesc. De aceea e important să înțelegi că nu ai nevoie de viralitate ca să faci bani și nici să devii un creator de conținut cu normă întreagă. Tot ce ai nevoie este să înțelegi că rolul conținutului tău, fie el organic sau plătit, nu este să creeze engagement, ci să atragă oamenii potriviți și totodată să îi respingă pe cei nepotriviți. Adică să le arate celor potriviți că tu înțelegi prin ce trec ei, că ai o soluție care funcționează și că versiunea de sine pe care vor ei să o devină este posibilă. Atât. De exemplu, majoritatea clienților mei nu mi-au dat un singur like, dar au fost mai mult decât fericiți să cumpere pachete de sute sau de mii de euro după ce au citit o postare sau un e-mail. Iar motivul pentru care au făcut asta e deoarece mesajul respectiv a vorbit direct nevoilor lor. Da? Le-a arătat că înțeleg prin ce trec și că soluția mea le-a oferit o cale mai clară către versiunea de sine care vor ei să devină. Iar acum, hai să vorbim și despre cum creezi conținut care face asta. Și aici avem 4 principii de bază. Primul principiu este că claritatea va conta întotdeauna mai mult decât creativitatea. Pentru că oamenii nu au timp sau energie pentru a descifra ceea ce vrei tu să spui. Ei vor doar să înțeleagă rapid dacă e chestia asta pentru mine, ce problemă îmi rezolvă, cum funcționează și ce am de făcut acum. Iar dacă tu în conținutul tău răspunzi clar la aceste întrebări, vei vinde orice ai fără probleme. Dar dacă încerci să faci pe interesantul, îi vei băga în ceață și confuzia nu vinde niciodată. Al doilea principiu este că filtrarea e la fel de importantă ca atragerea clienților. Vezi, majoritatea au fost cumva adresați să placă tuturor, dar dacă înțelegi cu adevărat cine este clientul tău ideal, realizezi totodată că trebuie să îi și respingi în mod activ pe cei care nu sunt potriviți. Și vrei să faci asta pentru că fiecare persoană nepotrivită care ți intră în ecosistem îți consumă mult mai mult timp, energie și resurse fără să ofere prea multe sau chiar nimic în schimb. Așa că mesajul tău ar trebui să acționeze ca un filtru, de genul dacă crezi X, asta nu e pentru tine. Dacă ești în situația Z, nu te înscrie. Dacă vrei Y, nu pot să te ajut. Și poate că pare contraintuitiv, dar cu cât ești mai clar despre cine nu trebuie să-ți cumpere, cu atât cei potriviți se vor simți mai atrași de tine. Și totodată îi va scuti atât pe oamenii respectivi de a da bani pe ceva ce nu le servește, cât și pe tine de clienți pe care nu îi poți mulțumi. Al treilea principiu este faptul că consistența bate orice altceva.
Nu e musai să postezi de 5 ori pe zi, dar trebuie să postezi constant pe o perioadă mai lunguță de timp, deoarece încrederea se construiește prin repetare. Dacă cineva te vede odată, foarte bine. Dar dacă cineva te vede de 10 ori în 10 săptămâni, începe să te recunoască și tu îi devii o voce familiară. Iar când vine momentul să cumpere, șansele sunt mai mari ca tu să fii prima opțiune. Al patrulea principiu este faptul că atât conținutul organic cât și reclamele plătite trebuie să funcționeze împreună. Și asta e valabil deoarece conținutul organic e cel care construiește autoritatea și încrederea pe termen lung, iar reclamele plătite amplifică mesajele care funcționează și aduc rezultate rapide. Folosite împreună se potențează reciproc. Și acum că am parcurs împreună cei 3